De pildă ieri, erai de față. Nu rafale, nu intuiții. Intuiții la pescuit. Experiență. Heinz Blinker, 18 grame argint. Spre larg, lasă să se scufunde, număr până la 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, gata. Pick-up-ul, pac! Mulinez, opresc, mulinez, opresc, mulinez. Atacul nu m-a surprins. Nu mi-a trecut nicio clipă prin cap că ar putea să fie rădăcină sau vreun butuc. Îți amintești ce ți-am spus? 8 kg și jumătate. Avea 8 kg și 450 de grame. E mare. Enorm. Asta?